Sunt și niște mașini blocate mai în spate. Uite, unii își pun bariera să nu mai intre, dar e defectă. Așa că succes! Camera inundată, a doua cameră inundată. A plouat 5 minute în Chiajna și cred că nu avem canalizare. Sau acum aflăm despre treaba asta. Magazie inundată. Domnul Ceapă. Satul Pârliță. Apa în curte. Ia, na. 22 mai Sfântul Nicolae. Cred că așa poiță din la dus, spartă. Gata cu o gradă. E nevoie. Se poate fi un inițiator acolo, ia. Ia că acolo are un fanar, ia că... O că eu luat o camă. Și e aici. Nici nu știu cum să merg. Ia, strada e goală.
на зимній. Хороший понт дороже денег, а BMW умре сейчас. Значить, лайфхак. Беремо келих, беремо лід свіжо випавший і наливаємо просічку, дівчатки. Я такого не бачила ніколи. Дивіться. За предупреждение. Или ги довлече от някъде отгоре от квартала. Гледай, чудесия. Haydi tutup yapma. Artık başka şey tutuşu dursun. Голямо наводнение.
Thank you.